rând, ca să știți, am activat înregistrarea sesiunii pentru a permite tuturor să o urmărească și offline, mai ales colegii din alte spitale și clinici care nu au reușit să fie împreună cu noi azi. Scuze pentru inconvenientele tehnice. O altă scuză pe care vreau să vă adresez pentru cantitatea nu neglijabilă de spam care s-a generat undeva vineri spre sâmbătă, dar vreau să folosesc asta ca o reflexie pentru noi toți, să înțelegem cât de vulnerabil, cât de expuși suntem ca sistem, ca sector al sănătății. Deci, vineri de la CERO, noi v-am transmis o invitație pe e-mail. O chestiune foarte simplă, foarte elementară, dar care a generat un pic de emoții. O simplă listă de e-mail care a fost incorrect configurată, în care toată lumea era owner, așa că orice răspuns către listă se ducea, evident, la toți participanții din listă. Deci, în câteva ore, probabil foarte mulți dintre dumneavoastră v-ați stresat, ați primit multe telefoane de la colegi, de la șefi, ce se întâmplă. Deci, reflexia mea este următoarea. Chiar și cu cele mai bune intenții, cu un minimum de elemente tehnice la îndemână, o simplă listă de e-mail poate, practic, dacă e folosită, să spun, în mod malițios, poate crea mari bătăi de cap întregului sector de sănătate. Încă o dată, o simplă listă de e-mail, fără niciun fel de intenție malițioasă, poate genera un trafic gigantic. Să ne imaginăm doar și să avem reflexia că un atacator cibernetic bine finanțat, bine pregătit, rău intenționat, ar fi pregătit un astfel de atac și l-ar fi continuat și continuat și continuat. Voi puteți imagina că probabil nici acum nu mai puteam discuta. Vă puteți imagina că ar fi continuat spamuri gigantice cu tot felul de mesaje, semnale, cu atașamente malițioase la rândul lor și așa mai departe. Din fericire, acest inconvenient s-a rezolvat rapid. S-a întâmplat să fie și vineri spre sâmbătă, dar s-a rezolvat de către colegii mei tehnici sâmbătă. Dar un alt punct de reflexie care vă invit să ne gândim împreună la el, totuși, să știți, eu mă așteptam să primesc ziua de sâmbătă undeva între 50 și 300 de telefoane. Am primit puține doar, deși datele mele de contact erau menționate explicit în invitație. Ce ne face asta să credem? Poate că avem cu toții nevoie de exerciții, poate că avem nevoie cu toții să fim conștienți mai mult de ce amenințări, ce riscuri sunt acolo. Acum, din punct de vedere al CERO România, vă pot spune, există atacatori, există vectori care țintesc în mod deliberat sectorul sănătății. Țintesc clinicele, țintesc spitalele, în special în perioada asta tristă și stresantă în care dumneavoastră, colegii dumneavoastră, vă luptați să salvați vieți, să mențineți oamenii într-o stare de sănătate bună. Dar există atacatori care țintesc spre aceste instituții. La CERO noi am făcut câteva investigații, câteva informări și am analizat infectările doar cu un singur vector, cu emotet. Am pus o statistică comparativă pe ecran, să o puteți observa și dumneavoastră. Infectări reale, dar încă o dată, pe un eșantion parțial. Nu vorbim de toate spitalele. Noi ne-am uitat undeva la 120, le-am analizat, pentru că pe acestea le-am avut la îndemână. A fost un pic peste 120. Deci, numărul de infectări efective, conturi de e-mail compromise cu emotet în sectorul sanitar românesc au crescut, s-a cam dublat între septembrie și decembrie. Adrese de e-mail ale unor instituții, ale unor persoane, unor medici, unor persoane de IT din sectorul sănătății, în mod spectaculos au fost folosite ca așa numite fake-uri, ca vectori, au fost folosite ca adrese de e-mail care au simulat spitalele pentru a propaga mai departe malware. Și în același timp, și asta e și mai îngrijorător, aș putea spune, în mod sistematic, medici, personal de IT, personal de conducere din spitale și clinici este țintă sistematică al unor astfel de atacuri pe care noi le-am detectat, le-am văzut la CERT.
le-am documentat, le-am identificat. Trendul acesta, să știți, continuă. Nu este ceva care scade în intensitate. Deci nu vreau să creăm nici emoții, nici panică, dar să ne așteptăm din ce în ce mai mult, din ce în ce mai bine pregătiți acești atacatori. Din fericire, până acum, România și spitalele din România, o secundă, spitalele din România și România nu au fost o țintă predilectă, nu au fost o țintă suficient de atractivă pentru acești atacatori. Dar e foarte posibil ca acest lucru să se schimbe. În paralel, și am să predau aici ștafeta colegilor mei din grupul de voluntari, după cum știți și dumneavoastră, au apărut și niște elemente legale, legislative, noi, care ne obligă și vă obligă pe dumneavoastră ca operator de servicii esențiale în domeniul sănătății să luați niște măsuri minimale privind securitatea cibernetică. Deci, în final, legea 362 din 2018 are acum, prin hotărâri de guvern și prin ordine de SGG, niște valori de prag, niște norme de implementare. De la CERO s-a făcut și se va continua comunicarea pe această notă către dumneavoastră, cu invitația să discutați cu conducerea spitalelor și clinicilor pentru a-i informa, pentru a-i notifica. Avem nu numai această provocare cibernetică din exterior a atacatorilor, dar sunt și niște elemente legale care trebuie să respectate. Și am să invit pe colegii din grupul de voluntari să ne prezinte câteva din aceste elemente care sunt foarte importante pentru noi de reținut. Salut, Dan, și mulțumesc. Mulțumesc și tuturor participanților. Văd că și ceea ce mă bucură cel mai tare acum este faptul că s-au strâns și mai mulți decât data trecută. Asta înseamnă că se pare că ajutorul oferit le-a fost de folos. Vreau să-mi confirmați că totuși nu vorbesc în blanc și mă auziți cu întrebări, da? Ok, mersi. Bun, aici aș vrea un pic pentru partea legală să o rog pe colega noastră voluntar în acest grup, Larisa, să vină cu un pic mai multe detalii, ea identificând toate aceste elemente și ducând un pic discuția către zona legală care... Practic, inițiatorilor este CERT-ul, nu inițiator, este autoritatea națională care se ocupă de această directivă. Și după ce Larisa o să treacă un pic prin partea legală, o să revină un pic în zona operațională, ce ar trebui făcut, cum vă putem noi ajuta și să vă prezentăm statisticile de la ultima noastră prezentare, cea din octombrie mă refer, până acum, că sunt niște trenduri interesante care s-au întâmplat. Larisa, te rog. Mulțumesc, Radu. O să trecem puțin în revistă aspectele principale din legislația prezentată pe acest slide. Din păcate, colegul meu, Mircea Șcheau, care trebuia să prezinte împreună cu mine, nu poate să ne se alătura astăzi pentru că are o urgență. Așa că o să discutăm un pic de cele trei zone, să zicem, de bază pentru legislație. Prima ar fi zona de guvernanță a securității informatice, apoi zona operațională și, în cele din urmă, zona foarte importantă, identificarea și gestionarea incidentelor de securitate. Dacă putem să trecem la următoarele slide-uri. Chiar la următorul. În zona de guvernanță, dispozițiile legale din legea 362 pe 2018, în special la articolul 25, care sunt detaliate în ordinul 1323 din 2000 al SGG, pun accentul pe trei zone de bază. Primul este cel legat de vulnerabilități și aici se are în vedere acea testare a sistemelor IT în mod periodic, deci trebuie să fie un exercițiu continuu. Acesta poate să aibă în vedere atât zona de aplicații servere, cât și zona de infrastructură utilizată de către spitale central sau pe diverse secții și are în vedere și evaluarea riscurilor în legătură cu vulnerabilitățile identificate în cadrul acestor evaluări.
Analiza de risc este esențială pentru a vedea exact impactul acestor vulnerabilități și pentru a stabili următoarea etapă din zona de guvernanță, și anume măsurile de securitate. Aspectele principale și măsurile principale care trebuie să fie urmate sunt prevăzute în legislație. O să vedeți în prezentare că am încercat să facem și o mapare cu secțiunile din ordin, din ordin 1323, în paranteze acele referințe. În ceea ce privește măsurile tehnice și organizatorice, acestea se pot referi fie la, de exemplu, patch-uri aplicate, aplicate softului într-un timp oportun, configurări de rețea sau schimbarea unor anumite procese interne. Deci pot să fie variate și sunt detaliate în legislație. În zona de conștientizare, lucru pe care aș dori să-l menționez este cel legat de training al angajaților și al persoanelor care intră în contact cu sistemele IT, în special în zona de phishing și de identificare și notificare a unor incidente, pentru că acestea sunt, să zicem, în zona de spitale și în zona medicală foarte frecvent întâlnite. Iar esențial este și rolul furnizorilor în întregul ecosistem. Și o să vedeți acest lucru în legislație cu cerințe specifice privind furnizorii, de la zona contractuală, și anume ce elemente trebuie să fie incluse în contract, ce obligații trebuie să-și asume furnizorii și faptul că trebuie să fie reflectate cerințele legale și în relația cu furnizorii, până la zona de testare și de monitorizare în fapt a furnizorilor și a modului în care aceștia își desfășoară activitatea. Și prin furnizori aici includem, de exemplu, cei din zona de mentenanță IT, cei din zona hostingului, în cazul în care sunt păstrate, stocate date de server sau website-uri și așa mai departe. Dacă putem să trecem la următorul slide, o să trecem în revistă puțin cerințele din același ordin 1323/2020 în zona operațională. În zona operațională avem mai întâi partea de măsuri de securitate, la nivel tehnic de data aceasta ce trebuie să fie avut în vedere. Acestea se pot referi la zona de aplicații și de configurare a aplicațiilor, la zona de dispozitive, endpoint-uri, dispozitive utilizate de către angajați în diverse zone, în diverse secții ale spitalelor, dar pot avea în vedere de asemenea și mod de configurare al rețelei sau de segmentare al rețelei pentru a asigura o mai bună protecție. Se au în vedere zonele de date care sunt stocate sau de date care sunt în tranzit, deci trebuie ambele perspective să fie avute în vedere. În zona de acces la date și de administrare a modalității de acces la date, legislația are în vedere atât partea de restricționare a accesului doar la datele care sunt necesare persoanei respective pentru a-și desfășura activitatea, deci acesta este un aspect, iar celălalt aspect prevăzut de lege este cel de jurnalizare, în care anumite acțiuni trebuie să fie jurnalizate și analizate cât de cât în timp real pentru a putea să și reacționăm la informațiile care se regăsesc acolo. Desigur, jurnalizarea conturilor privilegiate și accesului la date sensibile, cum ar fi datele pacienților, este de esență. În zona de reziliență, importantă este asigurarea continuității funcționării serviciilor. Și aceasta se referă atât în partea de backup-uri care pot să fie restaurate într-un mod facil, cât și în zona de infrastructură pentru a asigura o redundanță pentru soluțiile implementate și pentru buna funcționare a întregului spital. În zona de securitate fizică, care este prevăzută de asemenea în legislație, are în vedere securitatea locațiilor unde se află datele. Și aici ne referim la servere sau dispozitive utilizate de către utilizatorii finali în diverse laboratoare sau secții sau cabinete și de asemenea la limitarea sau gestionarea foarte bună
a utilizării memoriilor externe, deci în cazul în care transferăm datele în această modalitate. Desigur, mai multe detalii o să găsiți în legislație și în ordinul 1323. Desigur, și în zona operațională, furnizorii sunt esențiali. Deci toate aspectele pe care le-am discutat în această zonă trebuie să fie discutate de la început cu furnizorii, astfel încât ei să asigure un nivel corespunzător de securitate la același standard la care este asigurat și de către spital în sine în mod intern. Pentru acestea și pentru următorul set de cerințe legale, desigur, trebuie avut în vedere că există și niște sancțiuni. Sancțiunile o să le regăsiți în legislație mai în detaliu, dar în principiu se referă la zona de amenzi. Și acum o să îi predau legătura la Ruri Radu pentru partea de incidente. Mulțumesc mult, Larisa. Aș vrea să continui un pic pe partea de slide-ul dinainte, te rog, dacă poți să dai un pic. Vreau să revin un pic pe aspectul furnizorilor. Este foarte important și de mare actualitate în momentul de față. Probabil că ați văzut și pe site-ul CertRo sau ați mai auzit prin alte medii. În momentul de față, întreaga infrastructură a guvernului american. Deci totuși un guvern cu o anumită maturitate pe securitate cibernetică și anumite investiții făcute și oameni trăinuiți, a fost compromisă din cauza unui furnizor de servicii, respectiv un software folosit de foarte multe instituții, care compania care l-a produs a fost spartă, s-a modificat un update al software-ului, iar în momentul când acel a fost instalat la clienți, s-a dus automat și backdoor-ul respectiv. Asta nu înseamnă cu siguranță că trebuie să ne ferim de update-uri și să avem în continuare, chiar și după octombrie când am făcut ultima prezentare, în continuare o să vedeți că avem update-uri lipsă încă din 2003 în infrastructura spitalelor din România. În infrastructura spitalelor sau în infrastructura furnizorilor, precum spuneam, de asta vreau să punctez foarte tare partea de furnizori și de cerințele tehnice pe care le îndeplinesc, ne luăm, să zicem, în considerare faptul că ei deservesc și un spital printre alți clienți care sunt poate de importanță mai mică, dar faptul că deservesc un spital ar trebui să aibă niște măsuri mai adecvate, să spunem, de securitate pentru partea asta. Și o să fac un pic, o să dau eu un pic share screen la niște statistici generate fix azi dimineață, deci este ultima statistică. Se vede ecranul? Sper că se vede. Se vede, da. Se vede. Da? Ok. Bun, deci asta este harta din octombrie actualizată pe astăzi dimineață. Este foarte, foarte... E imaginea mai mare decât intră pe monitor. Se vede ok sau... Da? Ok, sper. Bun, păcate, avem o singură modificare și aceea este în rău la nivel de județe, respectiv Călărașul avea cea mai mare vulnerabilitate de nivel mediu în octombrie. Acum a apărut și una de nivel ridicat. Motivul pentru care s-a întâmplat asta este un update din perioada aceasta care nu a fost încă aplicat. Update-ul a fost release-uit de către furnizori undeva prin sfârșitul lui octombrie, deci uitați că avem din nou undeva la aproximativ, să zicem, 2 luni de zile. Nu, stați așa, mai dau o dată share. Cineva a dat share la prezentare, la ecran. Păi prea tu, Radu, oricum. Dacă da. Dai un simplu click, poți să... Da. Ok. Bun, deci din nou avem o vulnerabilitate care nu a fost instalată. Asta este partea de vești proaste, să spunem, la nivelul întregii infrastructuri. Partea bună este că, per total,
numărul de vulnerabilități a scăzut un pic din octombrie până aici și sperăm să fim și noi una dintre cauzele acestei scăderi și să încercăm să ne ducem și mai mult mai jos. Într-adevăr, asta vorbim de numărul total de vulnerabilități. Din păcate a crescut numărul de vulnerabilități medii și un pic de tot a scăzut cel de vulnerabilități ridicate. Acum, ca idee, distribuția mediilor de atac nu s-a schimbat foarte tare, a rămas cam în același nivel. Tot majoritatea vulnerabilităților sunt în zona de website-uri, dar și găsim în continuare vulnerabilități în zona de baze de date care efectiv nu au ce căuta să fie expuse către internet. Deci ăla este o chestie care ar trebui rezolvată cât mai urgent. Și pe zona de e-mail-uri, în special având în vedere, cum spunea și Dan, faptul că în ultima vreme se plimbă peste tot emotetul, iar mediul principal preferat către emotet este e-mailul. Nu spunem că este singurul, dar în marea majoritate a cazurilor, cred că 99,99% dacă mă și la netul, conectează-mă, este e-mailul mediu de infectare cu emotet. Aici avem câteva vești interesante, aș putea să spun, în zona de tipologii de spitale. În cazul spitalelor militari și municipal, numărul de vulnerabilități a scăzut cel mai mult, să zicem, în toate tipologiile de spital, în zona de militar a scăzut cel mai mult și în zona de municipal, însă a mai crescut un pic pe zona spitalelor de urgență. Restul rămânând relativ la fel. Actualizările de securitate. Aici lucrurile au variat în mod neașteptat. Am mai descoperit niște vulnerabilități din anii mai vechi. 2020 nu a crescut considerabil, dar celelalte vulnerabilități au crescut mai mult. Motivația pentru care s-a întâmplat acest lucru este că în urma sesiunii data trecută, plus alte informații pe care am mai reușit să le culegem, am mai descoperit alte spitale pe care nu le luasem inițial în considerare, sau alte website-uri sau alte IP-uri ale unor spitale. Și atunci, scanând și acele IP-uri și acele spitale, am început să descoperim anumite vulnerabilități care, despre care nu știam înainte și erau cumva în mod foarte interesant. Anii 2010-2012 au crescut destul de mult. Asta în continuare mă duce cu gândul la faptul că o simplă actualizare de securitate ar putea foarte mult reduce nivelul de vulnerabilitate al spitalelor. Eu vreau să înainte să continuăm un pic discuția, nu vreau să vă rețin nici foarte mult, dar ceea ce vreau să vă rog este apelați la noi că suntem aici ca să vă ajutăm. Din perspectiva directivei NIS, există acolo două cerințe minime la articolul 25, dacă nu mă înșel foarte tare, cu cerințe minime de securitate pe care trebuie să le îndeplinească un operator de servicii esențiale, așa cum sunt spitalele. Punctul D este testarea de vulnerabilități și evaluarea în care vă putem ajuta. Avem un document de cerere de sprijin către CERT. Cei care au fost atât l-au și primit și în continuare putem distribui oricui. Aveți adresele noastre de e-mail, contact@ncb19.ro și adresele de la CERT pentru noi. Cine dorește să aibă o evaluare în mod gratuit, ne trebuie numai acel document. Este o pagină în care se solicită din partea unei persoane autorizate în spital, în general, nu știu, managerul de spital sau poate să fie și, cred că și la nivel de IT manager, nu știu, Dan, aici poate poți să spui tu la ce nivel ar trebui să vină, dar cred că de la IT manager în sus, să zicem, acel document poate să vină. Și vă putem ajuta și o facem cu tot dragul și cu siguranță vom găsi mult mai multe vulnerabilități. Ceea ce am arătat acum ca și vulnerabilități, marea majoritate, cu excepția spitalelor care ne-au trimis deja acea cerere, a fost făcută din, să zicem așa, din date pasive. Deci nu putem, există o posibilitate, există o mică marjă de eroare să fi găsit niște vulnerabilități care de fapt ele n-ar mai fi acolo sau să nu găsim, și asta este cu siguranță, n-am găsit foarte multe vulnerabilități care ele sunt acolo. Al doilea punct la care vreau să fac referință din cerințele minime de securitate este cel
tot de la articolul 25.q, în care se specifică faptul că trebuie să facă un management de vulnerabilități. Toată lumea care ne-a trimis o cerere are acces în momentul de față în platforma pusă de noi la dispoziție către toate spitalele, în care se poate să își facă acest management de vulnerabilități. Noi suntem de partea cealaltă și testăm și verificăm și vă răspundem la orice întrebare legată de o anumită vulnerabilitate pe care o găsiți acolo. Dacă o reparați, putem să venim cu retestarea ei să vedem dacă a fost reparată corespunzător sau nu. Aveți practic tool-ul la dispoziție, trebuie doar să cereți acces, vi se va da acces să vă vedeți propriile vulnerabilități, astfel că în timp să puteți ușor, ușor să lucrați la ele și să le închideți. Știu că bugetele sunt foarte restricționate în cazul vostru. Cred totuși că directiva NIS este un tool, o posibilitate de a mai obține niște bugete din partea managementului. În același timp vreau să vă spun că, unul la mână, mai majoritatea update-urilor vin din lipsa de update-uri, mai majoritatea vulnerabilităților vin din lipsa de update-uri. Deci este ceva la nivel de sistem de operare. Deci este ceva ce în principiu nu ar trebui să necesite buget extra. Iar de asemenea, o să-l rog pe Dan să vă povestească un pic și despre posibilitatea pe care o aveți de a ține website-ul, e-mail-ul, bazele de date ale website-ului pe un hosting oferit de un parteneriat de instituții ale statului, în care vă pot asigura că este printre cele mai securizate hosting-uri din România la momentul respectiv, la momentul de față, iar acolo putem să scanăm și noi în mod regulat, putem să vă notificăm de vulnerabilități, putem să vă facem update-urile în mod corespunzător respectiv în maxim 72 de ore. Dan, te rog, dacă să preiei. Okay. O să trecem imediat, că nu vrem să abuzăm foarte mult din timpul vostru. Suntem cu câteva minute peste, dar vă vom sta la dispoziție pentru alte întrebări, cei care doriți să continuăm. Legat un pic de ce spunea și Radu, pentru cei care nu aveți posibilități sau bugete alocate, există și această variantă prin care, prin Institutul Central de Informatică, prin Serviciul de Telecomunicații Speciale, vi se poate oferi ajutor. Evident, trebuie să-l cereți, nu se poate impune, dar în cazul în care aveți dificultăți, probleme cu hosting-ul pentru paginile de web, pentru alte categorii de sisteme, în mod gratuit aceste instituții guvernamentale s-au oferit să ajute spitale. Dar evident, trebuie să îi notificăm și dânsii cu mare drag vă pot sprijini împreună cu grupul de voluntari care pot ajuta la migrări sau la fixarea de vulnerabilități. Mi-aș dori că mai avem un slide de content și am întrerupt-o pe Larisa din prezentare, să-l prezentăm și pe acesta și apoi să concluzionăm cu câteva recomandări directe, după care, evident, suntem în continuare la dispoziția dumneavoastră dacă doriți să mai continuăm cu întrebări și răspunsuri de orice fel. Da? Larisa, te rog. Mulțumesc. O să trecem un pic în revistă și cerințele legale pe partea aceasta de incidente de securitate, foarte pe scurt. Primul pas este acela de identificare. Trebuie avute în vedere anumite modalități de identificare cât mai rapidă a incidentelor de securitate și există și zone mai care se pot automatiza în acest fel, adică puteți să utilizați și partea de software. Apoi foarte importantă este notificarea și cooperarea, în special cu CertRO, există și acea cerință de notificare în legislație. Iar în zona de investigare și raportare, precum și remediere, desigur, vă puteți adresa și CertRO pentru sprijin în anumite puncte și este foarte important de identificat exact cauza incidentului pentru a vedea cum se pot remedia consecințele negative ale incidentului respectiv, precum și prevenirea unor incidente similare în viitor. Aș mai dori să punctez din nou rolul foarte important al furnizorilor. Furnizorii trebuie să fie conștienți de implicarea lor și pe partea de incidente de securitate, pentru că ei trebuie să asiste și pentru investigare și pentru partea de remediere. Cam atât din partea mea.
Perfect. Dacă îmi permiteți și o să mai menționez eu, asta e ultimul slide, promite. Mai sunt câteva elemente. Nu uitați, este un moment bun să se rea discuția cu conducerea spitalelor. Știm că există presiune pe bugete, resurse sunt limitate, dar nu uitați, sunt obligații legale de acum, au intrat în vigoare din noiembrie-decembrie, prin care spitalele și clinicile sunt, conform legii românești, operatori de servicii esențiale. Un prim pas în acest sens, o primă obligație, este înscrierea în lista, în registrul de operatori de servicii esențiale. Aveți detaliile pe site-ul CRO. Noi o să trimitem, continuăm să trimitem notificări către spitale și clinici. Deci, nu uitați, va fi foarte important. E un moment bun, dacă aș fi în locul dumneavoastră, ar fi un moment bun în care aș ridica problema către conducerea spitalelor, simplu pentru a cere niște resurse suplimentare de care o să aveți nevoie în anul viitor pentru a îmbunătăți securitatea cibernetică. Așa cum au prezentat și colegii din grupul de voluntari, sunt destul de multe de făcut, destul de multe măsuri minime de securitate de implementat. Partea bună însă este, nu sunteți singuri, sunt autorități, sunt grupuri de experți, cum este grupul de voluntari, care vă sprijină. În cazul în care sunt întrebări, cu mare drag, vă rugăm să ni le adresați. Noi am pregătit, v-am dat niște puncte de contact, fie la CER, fie la grupul de voluntari. Ne dorim să vă sprijinim. Sunteți foarte important, sunteți unul în sectoarele cheie ale societății românești. Și așa cum am observat cu toții, din păcate, ținta unor atacuri sistematice care doresc să exploateze vulnerabilități ce există. Asta e o muncă continuă, evident. Nu este ceva care o facem acum, fixăm vulnerabilitățile și gata, stăm liniștiți. E un efort continuu. De aceea spuneam, discutați cu conducerea instituțiilor dumneavoastră, cereți-le resurse de care o să aveți nevoie în anul viitor, nu doar pentru a vă conforma cu cerințele legale, dar simplu pentru a îmbunătăți securitatea, pentru a ridica ștacheta, pentru a ridica nivelul. Cam atât voiam să spunem. O să vă transmitem aceste slide-uri și am să rog pe Radu să-mi transmite și niște anexe relevante, să vi le atașăm, să vi le trimitem pe e-mail. Promitem fără spam, deci s-ar putea să nu le trimitați, vrem să testăm înainte să nu se mai întâmple întâmplarea, dar ori vi le transmitem în format 1 la 1, ori găsim o soluție să nu vă umple mailbox-urile și mailbox-urile conducerii. Noi vă stăm în continuare la dispoziție pe minutele următoare. Aceia din dumneavoastră care ne-ați alocat această jumătate de oră, vă cer scuze că am depășit cu 5 minute, dar cred că a fost o discuție bună și informație importantă. Noi vă stăm la dispoziție pentru orice fel de alte întrebări și răspunsuri pe care le aveți acum ad hoc. Deci lăsăm în continuare înregistrarea să decurgă, să dăm posibilitatea și celor care n-au putut să fie live să urmărească ulterior. Vă mulțumesc din suflet pentru munca pe care o faceți. Nu uitați, sunteți importanți, sunteți relevanți și până când, știți cum, nu se vede importanța sistemelor IT dintr-o instituție, până când acestea eventual nu funcționează corespunzător, probabil și conducerea și alți parteneri nu realizează cât de esențial sunteți pentru instituție dumneavoastră și pentru noi în general. Deci vă mulțumesc din suflet și rămânem la dispoziție în continuare, încă nu știu, 5, 10, 20 de minute, o jumătate de oră, cât e nevoie să vă răspundem la întrebări. Da, toată cu tot, dacă ține mine în minte ce că a fost, s-a mai lungit, cred că cu o oră jumătate, deci vă rugăm, singurul rugăminte, nu începeți toți vreodată să putem să ne înțelegem. Bună ziua, Livia Ciuta sunt. O întrebare despre înscrierea în registrul operatorilor de serviciu. Până când trebuie făcută? Am citit pe site-ul dumneavoastră la NIS. Și ce trebuie făcut? Alo? Bună ziua, vă aud foarte bine. Sunt Dan Câmpeanu, directorul general CER. Tehnic vorbind, trebuia până pe 17 decembrie. Evident, a fost un timp foarte scurt între perioada în care guvernul a adoptat ordinul de guvern
și da. s-au publicat în Monitor Oficial cu ceva întârziere, formă toată problema politică pe care o știm cu toți. Evident, din punct de vedere al CERO, mesajul pe care vrem să-l dăm cât mai curând posibil. O să rog și colegii mei care sunt în call, fie de la autoritate, fie de la juridic, să mă completeze cu detalii. Am văzut în fișa aia de autoevaluare, există aprobat, analizat, întocmit. Cine ar trebui să semneze autoevaluarea făcută? Sau... Bună dimineața, sunt directorul adjunct Iulian Alecu, vă ajut eu aici. Autoevaluarea se face la nivelul instituției, deci asta înseamnă responsabilul de IT, dacă aveți așa ceva, directorul sau imediat șeful superiorul lui, ca să spun. Nu, la nivel de spital orășenesc este un singur, eu sunt responsabil IT, să zic, altceva nu mai avem parte de nicio problemă, nicio problemă, dumneavoastră faceți, doar să vă uitați cu atenție, pentru că experiența noastră de zilele trecute arată că colegii noștri au fost efectiv, să zic, inundați de telefoane și de call-uri să dea explicații cum să facă aceste lucruri. Ele sunt explicate cât se poate de clar pe site-ul nostru, acolo unde, deci avem două, sunt două butoane mari, unul cu care are harta României și scrie autoritatea, sau celălalt cu directiva NIS. Dar acolo, dacă intrați cu atenție, sunt explicați toți pașii pe care să-i faceți, formularele pe care să le completați, ordinele pe care să le citiți. E o chestiune care voia să spun maxim 2 ore, să le citiți cu atenție și să le completați. Astfel încât, de ce? Dacă ne sunați să vă dăm explicații pe telefon, deja pentru noi este foarte greu, pentru că avem, nu știu, sute de persoane care cer același lucru, iar ele sunt explicate. Dacă citiți, deci luați-vă, nu știu, ca să și, cum spuneam, ca să le și completați durează 2 ore. Ca să le citiți, vă dă jumătate de oră să le citiți cu atenție. Citiți-le, recitiți-le, pentru că ele sunt explicate cât se poate de clar. Și trimiteți exact documentația așa cum este prevăzută acolo. Dacă mă așteptați sau dacă mai sunt întrebări, între timp pot intra pe site-ul nostru și să vă spun exact care sunt pașii sau unde să vă uitați, dacă vă ajută. Am văzut, am citit și ghidul. Numai, ce vă pot spune din punctul meu de vedere, da, sunt foarte mulți termeni noi. Noi la nivel de spital nu suntem duși să facem securitate cibernetică, deci cursuri de securitate cibernetică. Da. Suntem, pot să zic, eu lucrez din 96, vă dați seama, am fost la începutul, nici rețele de calculatoare nu aveam și totul este nou. De aceea pentru noi este atât de greu să completăm acel autoevaluare, că sunt termeni foarte noi. Bun. Dacă nicio problemă. Dacă sunt termeni pe care nu înțelegeți, atunci scrieți, aveți adresa noastră de mail pe Office, pe office@aroncer.ro sau pe, nu știu, una dintre adresele, de exemplu, pe nis@aroncer.ro sau puteți să-mi trimiteți mie, iulian.ale@aroncer.ro. Și îmi trimiteți toți acești termeni pe care nu îi înțelegeți și noi o să transmitem, dacă vreți, un glosar sau o explicație către toate spitalele, că bănuiesc că sunt mai mulți colegi care au aceeași problemă. Și atunci, evitând un spam, așa cum s-a întâmplat săptămâna trecută, o să trimitem către toți un glosar cu termenii ăștia explicați și eventual cu alte elemente pe care dumneavoastră considerați că aveți nevoie de mai multe, nu știu, explicații, de mai multe detalii. Vi le detaliem. Asta ar fi cel mai bine. Asta ar fi grozav dacă ați putea să faceți asta. Deci fără probleme, doar cu rugămintea este, vorbiți între, sau centralizați-le în așa fel încât să nu ne trezim noi cu 1000 de mail-uri care au aceleași întrebări. Eventual puteți discuta între dumneavoastră și să avem, nu știu, un mail în care aveți domnule, astea sunt neclare pentru noi, ăștia sunt termenii neclari pentru noi, ăștia sunt pașii neclari pentru noi. Și atunci noi putem să vi explicăm tot așa într-un mail fără probleme, că scopul nostru nu este să dăm nici într-un caz amenzi, ci scopul nostru este să ajutăm la implementarea unor măsuri de securitate, astfel încât instituțiile dumneavoastră și dumneavoastră să fiți protejați, pentru că aici discutăm de viețile oamenilor, adică nu ne jucăm cu... Păi și noi asta ne dorim, să facem, să luăm măsurile cele mai bune. Exact. Dar știm ce avem de făcut. Deci fără probleme, vă rog, scrieți, v-am zis, fie pe office@aroncer.ro, fie pe nis@aroncer.ro sau
pe, puteți să-mi scrieți mie, iulian.ale@aroncer.ro. Eu sunt implicat în mod direct cu șeful autorității și cu colegii din tehnic și cu colegii de la DUI și putem să vă dăm niște răspunsuri exacte care să vă ajute și să vă ușureze sarcina aceasta. E adevărat că pare ceva în plus, bă, ce mai vor și ăștia cu securitatea lor. Dar bun, în realitate... e foarte bună, dar sunt multe chestii care trebuie puse la punct. Deci le luăm încet, încet și le rezolvăm, pentru că, repet, scopul nostru este să vă sprijinim, nici de cum să vă pedepsim, Doamne, cu ghilimelele de rigoare, vă dați seama, nu? Da. Deci ideea este de aceea de a ajuta și de a ridica nivelul de securitate. Asta este baseline. Da. Sunt de acord. Mulțumesc! Dacă îmi permiteți, am văzut domnul Andrei Butcu a ridicat mâna. Poate... Da. Sunt un... Eu sunt inginer în IT. Eu am văzut în două puncte mari de vulnerabilitate. Odată este mail-ul, da, care e principalul canal de comunicație, de intrare în infrastructura al lui Emotet, și al doilea sunt serverele de aplicații și respectiv baze de date. Are cumva CERT capacitatea de a instala, eu știu, un sediu central undeva, un server, eu știu, un domain controller sau un server în care să aplice automat politicile de securitate direct pe serverele de producție ale spitalelor, pentru că în spitale capacitatea tehnică a, eu știu, administratorilor de sistem sau a personalului tehnic este mult sub așteptările pe care ar putea să le aibă CERT.ro. Și atunci CERT.ro ar deveni un punct de aplicare efectivă a politicii de securitate în mod tehnic, deci nu cu documente sau cu hârtii sau, deci efectiv are politică de securitate aplicată pe toate serverele care îi fac join la acest domeniu. Are CERT.ro capacitatea aceasta tehnică? Dacă îmi permiteți, Dan Câmpenu, da? Sunt capacitatea tehnică, cred că o avem, colegii mă pot corecta, dar nu cred că avem atribuții legale care să ne permită asta, pentru că este o chestiune de competență, e o chestiune de, cum să spun, proprietatea acestor servere. La urmă, nu, ele aparțin spitalelor și, încă o dată, conform legii 362, în mod normal, răspunderea directă e a conducerii acestor spitale. Evident, dânsii pot delega către un furnizor de servicii care s-ar putea să fie local, s-ar putea să fie o altă instituție a statului, cum e, nu știu, CERT, STS, ICI, etc., etc. Dar vă spun, din punct de vedere al CERO, noi ne-am dorit să nu facem practic un management de servere, un management de rețea. Nu este principala noastră atribuție. Deocamdată, inclusiv cadrul legal nu prea ne permite treaba asta. Tehnic se poate, evident, dar din punct de vedere formalistic a reglementărilor, nu cred că avem posibilitatea. Bine, dar și teoretic și practic sunteți owner pe partea de securitate, adică mai bine decât CERT nu știe nimeni în țara asta cum trebuie manipulată securitatea. Dacă pot să intervin un pic, Radu Stănescu, sunt de la CV19. Mai este un principiu legat, în afară de cel legal pe care l-a menționat Dan, CERT, având în vedere care competența de a verifica și a răspunde la incidente, e acel principiu în care cel care implementează ceva nu poate să fie același care și verifică. Dar pentru zona de a vă ajuta în zona de update-uri sau de a vă sprijini în a le face sau de a pune niște procese, să zicem, de automatizare a acestor update-uri, noi ca și CV19 vă stăm la dispoziție. Nu o să fie ceva centralizat, nu o să vi le împingem noi, nu avem nici noi dreptul, dar vă putem sprijini în a vă automatiza un pic procesele pe de-o parte, asta pentru infrastructura internă, iar pentru infrastructura care nu este internă, de genul website, poate, sau e-mail-urile, am observat din analizele noastre că sunt foarte multe împrăștiate pe la diversi provideri de hosting din România. Mi-aș dori inclusiv să la Yahoo, la Gmail. Aia este o chestie de care trebuie să se scape
cât mai repede. Și chiar vă putem sprijini aici prin intermediul hostingului de care vorbea și Dan mai devreme. Putem migra practic totul pe acest hosting să fie în primul rând un hosting în România. În al doilea rând, să le uniformizăm un pic poate formatul sau, mă rog, asta vom vedea ușor în timp, dar ideea este că avem un hosting în România în care toată partea aceasta despre care povesteați de securizarea e-mail-ului, de securizarea website-ului, de aplicarea de update-uri, de verificarea de vulnerabilități, asta în momentul respectiv când sunt puse pe acest hosting o putem prelua noi în totalitate, asta rămânând numai să utilizați acele e-mail-uri și evident va exista câte un administrator de cont pe fiecare spital care va putea să creeze alte e-mail-uri, să schimbe parole, să partea de mentenanță de mentenanță de administrare zilnică. Noi asigurăm practic că infrastructura este la zi în zona externă. În ce este în interior, vă putem sprijini doar într-o măsură de a vă spune cum ar fi mai bine de făcut, de a vă ajuta poate în automatizarea unor procese, migrarea poate a unor date. Ok, sigur va fi un moment extraordinar acesta cu hostarea la în zona de CERT, da? Pentru că e foarte ușor pentru un inginer sau un responsabil tehnic dintr-un spital să facă join la un domeniu sau să-și mute adresele de mail la un domeniu securizat decât să facă el tot managementul de securitate pentru care nu are, în general nu are pregătirea necesară. Partea de domeniu este ceva idealistic din punctul meu de vedere în momentul de față. Pentru că în momentul respectiv va fi nevoie de o infrastructură care nu știu dacă în momentul de față există din punct de vedere al rețelei și o întreagă migrare în zona de domeniu, plus că în momentul în care se fac astfel de lucruri, pot să spun din experiențele în diverse alte corporații, când se trece de la calculatorul pe care toată lumea are dreptul de administrator la un calculator pe care doar utilizator, brusc, aparent, acel om nu mai poate să lucreze nimic. Ulterior, după o săptămână, o lună, două, trei, începe să realizeze că hai că pot să-mi fac treaba, dar nu mai pot să-mi instalez eu ce joculețe, filme sau alte lucruri mai vreau să fac. Și sunt niște... Ne bucurăm să avem și păreri ca dumneavoastră, dar pot să vă spun cu siguranță că sunt și păreri contra. Din interior, din exterior, mă rog, discutabil aici. Ok, mulțumesc. Și noi vă mulțumim. Alte întrebări? Haideți, cu drag, suntem aici la dispoziția dumneavoastră. Am văzut că mai ridicat cineva mâna. Bună ziua! O întrebare la dumneavoastră. Ce părere aveți despre mail-urile personale folosite în instituțiile publice? Mă auziți? Vă auzim, da. Vă auzim. Procesăm, Dan, procesăm informații. Da, haideți că preiau eu dansând de la CERO. Eu, mă rog, vin într-o țară, 20 de ani într-o țară, în care prin lege este permis utilizarea calculatorului personal sau la instituție sau invers, utilizarea unui calculator, unui laptop, unei tablete a instituției, inclusiv în scop personal, iar pentru care angajatul plătea o taxă către stat exact în acest scop. Deci, legal era posibil. Acum, în practică, imensa majoritate a organizațiilor, de facto, se confruntă cu acest fapt. Noi toți mai transmitem și e-mail-uri în scop personal, evident. Nu văd asta ca fiind ceva rău. Nu cred că e practic și fezabil și posibil să facem o segregare completă între folosirea adresei de mailbox numai pentru serviciu sau pentru personal. Oamenii o vor face indiferent. Evident, cel mai important este să avem un set de reguli clare și să instruim cât mai bine utilizatorul, astfel încât să știe ce e permis, ce nu este permis, care sunt regulile de securitate în instituție,
în ce condiții și cum se poate folosi infrastructura organizației și pentru transmiterea de mail-uri personale. Am văzut o varietate de bune practici și reguli, de la simplu ghid către utilizatori până care li se spuneau nu aveți voie să atașați mega fișiere, nu aveți voie să transmiteți genul acesta de materiale, video, fotografie, etc., etc., prin mail și așa mai departe, dar cel mai important este ca fiecare organizație să ia o decizie, deci să-și stabilească politica. Permitem, nu permitem, personal, și aici vorbesc ca simplu utilizator, cred că este fezabil și important să dăm posibilitate și flexibilitate suficientă, dar cu limite, utilizatorului. De ce? Pentru că altfel vor găsi alte metode. Vor transmite filme și poze și mai știu ce, dar bypassând, ocolind controlele de securitate. Nu vrem utilizatorul să facă asta. Îi vrem să fie cooperant, să fie responsabil, să conștientizeze care sunt riscurile. În momentul în care le-au înțeles, când cooperează, când se supun la reguli, atunci avem un risc controlat. Deci, nu știu dacă am reușit să răspund, personal sunt în favoare la utilizarea chiar a infrastructurii pentru mail-uri, inclusiv pentru transmiterea mail-urilor personale. Metoda cea mai simplă pe care eu o recomand, ori foldere separate, ori chiar mailbox separat, dacă se poate, dar foldere separate poate fi, în care ce este personal și privat merg într-un singur loc, reguli foarte clare, ce se poate și ce nu se poate, ce e voie și ce nu e voie, și partea de conștientizare, în care să-i spunem utilizatorului așa se folosește infrastructura instituției pentru a transmite mail-uri personale sau pentru a primi mail-uri personale. Astea sunt regulile. În momentul în care facem asta și aici, fiecare instituție are flexibilitatea proprie, cred că riscurile sunt automat foarte reduse. Dan, ar mai vrea să completez ceva sau să, nu știu, vreau să ai vorbit despre folosirea mail-urilor de corporații sau instituției în interes personal, ceea ce este un element și eu cred că este de preferat această abordare versus cazul celălalt și l-am observat uitându-ne în adresele din mailing list-ul pe care l-ai făcut, folosirea mail-urilor personale pentru a trimite informații de instituție. Și aia este un lucru pe care, din punctul meu de vedere, trebuie descurajat cât mai mult. Ok, mai bine folosim mail-ul instituției și mai trimitem un mail personal decât să ne apucăm să luăm documente ale instituției, date ale instituției și să începem să le trimitem folosind adrese de tip Yahoo sau folosind mail-uri personale, deoarece acele mail-uri personale cu foarte mare probabilitate vor fi folosite și pe niște device-uri care nu sunt neapărat la fel de securizate precum cele din instituție. Sau serverul pe care este ținut acel email personal să poate să nu fie la fel de securizat sau nu, poate să fie foarte bine securizat, dar datele aia să se mai ducă și în altă parte. Drept care, cred că este de preferat folosirea e-mail-urilor de instituție. Și mai vreau să ridic un aspect aici pe care l-ai spus și tu și cred că este esențial. Este vorba de responsabilizarea oamenilor. Nu mai departe de ieri, cred, sau săptămâna trecută, nu știu exact, Autoritatea de Protecție a Datelor a amendat Banca Transilvaniei cu 100.000 de euro. De ce? Păi, practic, s-a scurs o dată personală, datele unei singure persoane, s-au scurs pe mediile de socializare. Acea informație, cei de la bancă, practic, au făcut tot ce trebuia cumva. Au securizat e-mail-ul, au securizat serverele, totul era securizat. Dar telefonul, că eu am luat telefonul și am făcut o poză la ecranul la care l-am acces din companie și m-a pus și-l public pe peste tot, aia ține doar de responsabilizare. Cu excepția cazului în care mergi în niște rețele ultra cu date clasificate și acolo nu ai voie cu telefonul în camera în care ai acces la acele date, ceea ce nu poți să o pui în orice instituție, asta e categoric, este vorba strict de responsabilizarea oamenilor și să înțeleagă faptul că așa cum nu-și dau PIN-ul de la card, sau CVV2-ul de la card, nu te apuci nici să dai datele companiei la care lucrezi în medii în care nu ar trebui să ajungă. Mulțumesc pentru răspuns, Radu. Alte întrebări, cu drag. Tot pe acest subiect, mai am, dacă se poate, un comentariu. M-au zis, da? Vă rog.
Da, există o soluție, nu neapărat tehnică, dar ca politică internă foarte simplă, care merge aplicată în interiorul spitalelor sau în interiorul instituțiilor, nu are importanță, prin care utilizatorii se autoresponsabilizează vis-a-vis de mail-urile personale pe care le trimit folosind mailbox-ul de business. Dacă mailbox-ul, în loc să se numească, eu știu, Andrei.buț cu Aron Spital, nu știu cum, da? Sau George.popescu, el se va numi secretariat sau se va numi office sau se va numi medic primar 1 sau medic primar 2, atunci utilizatorul știe că acel mailbox nu este al lui personal și va evita singur să trimite informații sau să trimite mail-uri personale din acel mailbox. Pentru că el știe că la un moment dat el poate să devină din IT manager, eu știu, general manager, și atunci tot istoricul de mail-uri pe care îl are va ajunge în posesia altei persoane. Da? Deci funcționează foarte bine din practică. În mediul privat am văzut asta. Anonimizarea mailbox-ului. Da? Pe măsură, pentru că mail-ul de business este proprietatea instituției, nu a persoanei. De acord cu tine, însă aici intervine o altă problemă. În momentul în care se va întâmpla acest lucru, în multe cazuri acel e-mail sau accesul la acel e-mail este și partajat cu mai multe persoane. În marea majoritate a cazurilor, când vorbim de secretariat sau alte mail-uri date generice, e partajat de mai multe persoane și în momentul respectiv ai o problemă cu segregarea accesului la date. Sigur, dar când vorbim despre o persoană, eu știu, un medic, da? El este medic generalist 1, atât, aia face el, da? În momentul în care el devine din medic manager sau devine, are altă funcție sau pleacă din instituție, cel care vine în locul lui vede absolut tot istoricul acestuia, da? Iar până la acel moment, medicul este aware de faptul că mailbox-ul lui, cu mail-uri personale și cu tot ce a folosit el în interes personal, vor rămâne altcuiva și va evita singur să folosească acel mailbox de business în interes personal. O abordare interesantă, da. Absolut. Dacă îmi permiteți să mai fac eu un comentariu dansant, soluții există. O varietate întreagă de abordări sunt posibile. Ce este cel mai important este ca această conversație, această discuție, acest proces de gândire să se întâmple. Dacă îmi permite să fac o remarcă, ce poate fi cel mai rău pentru noi toți și pentru dumneavoastră la momentul ăsta este să nu facem nimic. Dacă ne gândim, dacă discutăm, dacă punem reguli, dacă găsim soluții tehnice și non-tehnice pentru toate problemele astea, este mult mai mult, enorm mai mult decât a nu face nimic. Evident, e și procesul ăsta gradual de creșterea maturității în organizații, în care astea sunt regulile, sunt ale dumneavoastră, le definiți în așa fel încât să reflecte cel mai bine organizația, cultura, modul de lucru pe care îl aveți, și trebuie să fim foarte conștienți despre asta. Ce se aplică la un spital din Timișoara de o anumită mărime s-ar putea să nu fie 100% bun și pentru spitalul din Rădăuți și invers. Deci asta trebuie, și aici e foarte important, pentru că implică gândire, muncă, o conversație internă, o discuție internă, documentarea acestora. E foarte important să le gândiți astfel de formate și modalități pe baza specificului pe care îl aveți. Asta e cel mai important mesaj. Evident, vor fi furnizori de soluții în piață care vor să vrea să vă vândă soluția A și B și C, dar nimeni nu va putea să înlocuiască acest proces de gândire, cunoașterea intimă a organizației și a nevoilor, deci modul în care lucrați și ce aveți nevoie. De acolo trebuie pornit. Vă rog. Mai avem o întrebare de la Minayud. Da, bună ziua, nu știu dacă mă auziți. Da. Adelin Coșocaru, sunt de la Pneumoaiud. Vreau să întreb ce părere aveți de folosirea WhatsApp-ului pentru transmiterea de informații și documente, grupuri pe WhatsApp și... Sper că am fost înțeles întrebarea.
Dacă îmi permiteți, Dan, sunt de la CERT. Eu nu sunt un fan WhatsApp, fan Signal. Aceste platforme sunt de fapt. Îmi aduc aminte cu ani în urmă, eram într-o organizație, într-o corporație în Bruxelles, în care Twitter-ul, Facebook-ul, LinkedIn erau prohibite, interzise. Deci riscai să fii concediat dacă le foloseai. Evident, după câțiva ani, nu numai că au devenit permise, a devenit chiar obligatoriu, era responsabilitatea de serviciu să ne lăudăm firma prin ele. La fel și cu WhatsApp. Este un canal de facto care există. Evident, trebuie stabilite reguli pentru utilizarea lui. Legat de ce spune și Radu un pic mai devreme, mă uit și eu pe site-urile unde se publică amenziile date de autoritățile de protecția datelor, nu numai din România, dar din întreaga Europa. Să știți că multe amenzi care sunt date sunt pentru faptul că s-au transmis documente personale ale clienților, pacienților, etc., prin WhatsApp, deci printr-un canal semi-oficial care de fapt era folosit, dar pentru care nu existau reguli. Deci, ca să rezum un pic, personal sunt în favoarea la utilizarea unor astfel de tehnologii, chiar le recomand, sunt eficiente, sunt rapide și așa mai departe, dar trebuie gândite niște reguli de utilizare. Deci, acea conduită, pentru ce se folosește, pentru ce nu se folosește și așa mai departe. Cât timp astea sunt clare, stabilite de dumneavoastră și de colegi agreate și aprobate, sunteți ok. Mulțumesc! Haideți, curaj, că vă stăm la dispoziție. Bună ziua, revin cu o întrebare. Inginerul de sistem Brabant Bogdan de la Spitalul Municipal Rădăuți. M-am întrebat adineaur cu folosirea mail-urilor personale. Totuși, persoanele care folosesc în continuare mail-ul personal în scop de servici și au atacuri, adică primește un mail cu numele de la o persoană publică sau de la instituție publică, mă anunță că tocmai a discutat cu acea persoană, s-au făcut un virament, s-au comunicat niște date și primește un mail la foarte scurt timp și este întrebat când vor fi livrate acele date. Urmărind cu atenție cursul mesajelor, descoper că un mesaj care este primit nu mai aparține de acel curs istoric. Numele, de fapt, este o adresă de e-mail, dar adresa de e-mail aparține ceva de, nu știu, de India. Ce sugerați dumneavoastră în acel caz? Ce s-ar putea face? Cui ai putea să mă adresez în cazul în care am un asemenea atac sau cum aș putea să înștiințez acea persoană de la care am primit mail? Am dat curs și nu am primit niciun mesaj până acum de la persoanele în cauză. Vă mulțumesc. Păi, și eu vă mulțumesc pentru întrebare. Păi, chiar aveți pe ecran, în partea stângă, o adresă de e-mail de la CERT, unde, în mod normal, nouă ni se semnalează genul ăsta de tentative de atac, de phishing, sunt majoritatea. Noi le investigăm, ne coordonăm cu alte autorități, cu poliție și așa mai departe, caz, de la caz la caz, și în cele mai multe cazuri luăm acțiuni de răspuns. Deci răspundem, notificăm autoritățile din țara de unde a originat e-mail-ul, prin care solicităm să blocheze tipul acesta de activități. Dar ca să revin un pic la dumneavoastră, faptul că un coleg, un utilizator primește pe e-mail-ul personal și începe să interacționeze prin infrastructura instituției, să transmită, să primească, etc., ce este foarte important de transmis către colegi. În momentul în care eu îmi folosesc e-mail-ul personal în interes de serviciu, trebuie să nu uităm că în cazurile acestea, practic mă expun eu ca persoană. Deci, dacă ceva se întâmplă, dacă datele instituției, dacă datele pacienților sunt expuse în mod neautorizat, este foarte posibil ca eu ca persoană care am folosit e-mail-ul personal și am contribuit la această compromitere a datelor instituției să fiu expus, să fiu subiectul unor investigații, unor amenzi, etc., etc. Eu asta recomandam când eram consultant altor persoane, spuneam mare atenție, când folosești adresa de e-mail pentru ceva, tu răspunzi ca individ. Numai instituția nu mai ești acoperit de asigurarea pe care instituția o cumpără pentru incendiu, pentru pierdere de date și așa mai departe, te expui ca persoană. Deci utilizatorul obișnuit de regulă nu conștientizează lucrul acesta. La noi, din fericire, în țară nu au fost încă prea multe cazuri de, să spun, de
cum să spun, de, dați în judecată, de tribunale și așa mai departe, prin care un utilizator simplu să primească amenzi gigantice pentru că. Dar e foarte posibil ca să vedem asta întâmplându-se în următoarele luni și ani. Da, vă mulțumesc pentru răspuns. Nu, mereu am avut grijă. Am un echipament în spate, un firewall, un FortiGate cu care investighez destul de mult, dar vă închipuiți, având în vedere volumul foarte mare de lucru, nu tot timpul pot să filtrez atât de mult datele, că altfel aș intra în contradicții cu colegii de la diverse compartimente care au de trimis diverse date sau de atașat diverse fișiere scanate. Mereu cer o părere, mereu sunt solicitat pentru asemenea cazuri în care li se pare ceva suspect. Mereu încerc să-i atenționez, să urmărească, să verifice cursul și istoricul conversațiilor. Dacă li se pare ceva neregulă, să fiu atenționat, să-i băgăm în spam sau să blochez acel IP. Mulțumim mult. Alte întrebări? Ok. Păi, dacă nu mai avem alte întrebări și nu mai sunt alte comentarii, colegii de la CER, colegii de la grupul de voluntari, dacă nu mai avem alte statement-uri, eu propun avem să... Avem o întrebare vorbim. Acum, Dan. De la de fapt, ridicam una cineva. Bună. O întrebare. Dacă primele două părți de la această discuție n-am participat, unde am putea să le revedem? Cred că cel mai bine va fi, o să punem noi linkurile, sunt deja pe site-ul CER. Acum mi-e frică tare mult să mai dau spam. Ok. Da. Prefer să am un Crăciun liniștit și fericit. Liniștit, corect. Ce sugerăm? Cel mai bine o să le punem linkurile către înregistrările video către pe pagina de web a CERT.ro, într-o poziție foarte vizibilă, foarte la început, și le puteți accesa de acolo. Vor fi înregistrări pe YouTube, pe contul CERT-ului, cu sesiunile anterioare. Deci asta și dinainte. Ok, bine. Mulțumesc mult. Mulțumesc. Cu plăcere. Noi vă așteptăm cu orice întrebări și pe adresa noastră de contact. Dacă doriți să aveți acces în platformă la vulnerabilitățile pe care le aveți în momentul de față, avem o platformă undeva la 385 de spitale și persoanele sau datele de contact pentru spitale, cred că le știm undeva la 20. Deci vă rog frumos, cine dorește să aibă acces, vă stau la dispoziție să facem acces acolo. De asemenea, au fost mai multe întrebări legate de o platformă de colaborare între spitale și oameni de security. Există o platformă Mattermost pe care noi am pus-o la dispoziție. De asemenea, cine dorește să fie și acolo. În principiu, cam toată lumea care are acces pe platforma de vulnerabilități, le-am dat acces și în acea platformă să poată să vadă ce se mai discută pe acolo, să poată să pună întrebări și să le răspundem. Noi, așa cum am zis inițial, o să încercăm să facem această întâlnire cu voi lunar. În noiembrie n-am făcut-o deoarece au fost câteva elemente în zona de cyber security a României și niște lucruri foarte bune pe care s-au întâmplat pentru România și am fost un pic prins și noi și cei de la CERT, sau în special cei de la CERT și noi pe lângă. Dar vreau să vă mulțumesc și sper să ne auzim cât mai des, oricând aveți o problemă, ori pe platformă, ori pe e-mail, vă stăm la dispoziție. Și vreau să vă doresc un Crăciun liniștit și sănătos. Perfect. Vă mulțumesc tuturor. Impresionantă participare. Sper că a fost timp bine investit. Stați liniștiți acasă cu familiile. Nu uitați, pe partea de cyber, CRO, grupul de voluntari și alte autorități, vă stăm la dispoziție. Chiar vrem să ajutăm. Aveți nevoie de sprijin. Evident, nu putem să vă obligăm să primiți acest sprijin. Trebuie să dați un semnal că
ar fi nevoie. Aș putea spune foarte direct și deschis, nu este nicio rușine profesională să spui am nevoie de sprijin, am nevoie de resurse, vreau să mă ajute cineva ca să meargă mai repede ce vreți să faceți, să realizați acolo. Și nu uitați niciodată, aveți un rol esențial, aveți un rol extrem de important în instituție dumneavoastră. Mulți dintre colegi, dintre cei din management poate nu conștientizează încă, dar rolul dumneavoastră este absolut cheie. Așa cum am mai spus, sunteți operatori de servicii esențiale ca organizații, iar oamenii de IT, oamenii care se ocupă de regulile de securitate cibernetică, reguli în general pe partea de IT, au un rol absolut esențial. Vă mulțumesc încă o dată pentru participare, vă doresc tuturor sărbători fericite și toate cele bune și cu permisiunea dumneavoastră închidem aici și putem să trecem tot să bem o cafea și să ne întoarcem la muncă. O zi bună, toate cele bune! Sărbători fericite, numai bine! Mulțumim! Zi bună! Zi bună, sărbători fericite! Zi bună, sărbători fericite! Sărbători fericite! La revedere! Sărbători fericite! Sărbători fericite! Zi bună!